Asociația Industriei Financiare a țării estimează faptul că rușii au conturi în valoare de până la 213 miliarde de dolari în băncile elvețiene. Sancțiunile împotriva Rusiei oferă ocazia rară de a arunca o privire în seifurile elvețiene, acolo unde au un contul bancar sume mari de bani. Asociația Bancherilor Elvețieni a estimat că băncile dețin fonduri între 150 de miliarde și 200 de miliarde de franci elvețieni, adică 213 miliarde de dolari ale clienților ruși în conturile offshore. Suma avansată arată că amploarea afacerilor făcute de ruși bogați cu băncile din Elveția, cel mai mare centru mondial pentru afacerile offshore, este mult mai extinsă decât expunerile pe care câteva dintre companiile financiare elvețiene au început să le detalieze. Dezvăluirea sumei de către SBA este surprinzătoare pentru Elveția, care a refuzat multe cereri anterioare de transparență și vine după ce țara a decis să aplice sancțiunile Uniunii Europene impuse Rusiei în urma invaziei în Ucraina. Copreședintele socialdemocraților elvețieni a cerut Elveției să blocheze banii aparținând rușilor apropiați președintelui Vladimir Putin și guvernului său.